Bun, deci astăzi, da, chiar mi-am luat bani pe Roblox din cauza la niște colegi de-a lui frate meu și la oamenii care mi-au dat copii, nu pot să le zic oameni, că sunt niște uh, care mi-au dat report. Eram azi dimineață, mă jucam Blade Ball și au intrat niște colegi de la frate meu și ei și ce au zis oamenii mei? Hai să știi că în ziua la prostul ăsta, că n-avem nimic mai bun de făcut. Au început să scrie pe chat că vă arăt aici conversația, numai că nu o să vă pun numele lor. Au început să mă să-mi dea bully, să zic așa. Și dintr-o dată am scris și eu ceva, scrie acolo la Ben. Am scris și mi-am luat bani după vreo 5 minute, m-a scos și când încercam să intru iară, mi-apărea chestia asta. Ce mă supăra pe mine cel mai tare era că mai aveam foarte puțin și îmi făceam sabia aia de pe Blade Ball, dar... Nu, ce să-i faci? Deci, nu vă luați niciodată... Și, bă, pentru freaking cuvântul ăsta, mi-am luat eu bani. Ăsta de aici. Pentru ăsta mi-am luat eu bani. Deci eu pentru ăsta mi-am luat bani. Deci eu zic să vă vedeți de treaba voastră pe Roblox, să nu scrieți absolut nimic, nici slab, nici trash, nici nimic. Pentru că, noroc că mi-am luat bani pentru o zi, dar putea să fie și mai rău. Ei, W, că măcar mâine îmi revine contul. Deci, W în chat, pa.